Hey you guys, astăzi o să desenăm controller. Nu știu de voi, dar vara se apropie și lumea vrea să plece în vacanță. De aceea, astăzi avem un proiect mai diferit. Un coleg m-a rugat să-i fac un controller pe care o să-l facă cadou prietenei lui. Așa că am zis say no more. Am luat măsurătorile, am făcut un template, i-am trimis schița, omul a acceptat și astăzi o să vă arăt tot procesul în care am trecut de la troller la troller colorat. O să încep până a masca părțile peste care nu voi desena. Asta o să le protejeze și o să mă ajute să nu stric geanta când o să dau cu șmirghel. E cea mai importantă parte. Dacă maschezi bine de la început, la sfârșit o să fie mult mai puțin de curățat. Așa că am pus coși de hârtie pe toată suprafața, apoi am tăiat pe contur cu un cutter. E un proces destul de lung și migălos, dar în episodul de astăzi o să folosesc mult scoci, așa că ăsta e doar începutul. După ce m-am asigurat că totul a fost mascat ok, e timpul să pregătesc trollerul pentru vopsit. Primul lucru pe care o să-l fac este să dau câteva mâini de șmirghel. Asta o să ajute primerul să prindă mult mai bine. Am avut noroc cu mașina pe care am găsit-o la birou, pentru că altfel mi-ar fi luat zile. Așa am terminat în câteva ore. Am terminat de pregătit trollerul, o să-i dau câteva straturi de primer, după care putem să începem să vopsim. Suprafața este din metal, așa că am ales să dau cu wash primer de la MTN. E prima dată când îl folosesc, dar pot spune că se comportă foarte bine. Tomorrow. Am lăsat primerul să se usuce 24 de ore, pot să mă apuc să pregătesc desenul pentru transfer. O să folosesc câteva bucăți de indigo și schița pe care am tăiat-o pe forma trollerului. Am avut noroc și s-a potrivit perfect. Sper să nu am probleme cu indigo din cauza denivelărilor, dar momentan e ok, o să fac doar formele din spate. După ce am terminat conturul, trebuie să maschez din nou, dar de data asta ce e pe față trebuie să se continue pe toată geanta. Dacă vrei ca liniile să iasă foarte clean, scociul de hârtie e cea mai bună alegere. E timpul să trecem la background, pentru asta o să am nevoie de niște spray-uri și bineînțeles de mască, așa că hai să-i dăm drum. O să încerc să folosesc culori deschise care să dea un vibe de vacanță, așa că o să încep cu niște baby blue, după care o să tot repet procesul de mascat pentru toate culorile. Asta a durat destul de mult pentru că înainte să pun scoci pe fiecare parte a trebuit să se usuce bine. Primerul pare că rezistă bine la zgârieturi și nici pe scoci nu a rămas nimic, ceea ce e minunat. Cum spuneam și mai devreme, este prima dată când folosesc primerul acesta. Eram obișnuit să acopere ca o vopsea, însă acesta este transparent. Am fost puțin sceptic la început, dar e top. Vopseaua a prins super bine pe el și sper să țină la fel până la final. Zic asta pentru că pe metal, dacă nu e tratat ok suprafața, vopseaua tinde să se ia. Aproape am terminat fundalul și începe să prindă contur. Pentru genul ăsta de suprafață, asta este cea mai bună metodă dacă vrei să aveți linii drepte. Doar să fii sigur că scociul este bine lipit, altfel dacă stratul de vopsea este prea gros, o să treacă pe sub. Este recomandat să purtați o mască pentru că și în spații deschise precum acesta, tot se simte vopseaua foarte tare, iar vaporii sunt foarte toxici. Și bineînțeles să găsiți ceva care să acopere podeaua pentru că se poate face haos foarte repede. Totul pare în regulă, fundalul e foarte clean, în sfârșit poți transferi desenul pe troller. Ca și mai devreme o să aliniez schița și cu un pix albastru o să trasez conturul pentru ambele părți. La background a mers ok, însă aici am destul de multe detalii pe care trebuie să le transfer și sper să iasă bine. E ceva puțin mai diferit decât ce desenez de obicei, pentru că au fost niște elemente pe care clientul a vrut să le includ, dar până la urmă eu zic că e și ce trebuie. Lăsați părerile voastre în comentarii.
Bun, schița e gata și poți să trec la pictat. O să încep să pun culorile de bază pentru fiecare element în parte. Pe față o să folosesc verde, alb și roz pentru vegetație, iar faptul că am dat fundalul cu spray-ul mi-a salvat foarte mult timp. Pentru soare am folosit galben, însă culoarea nu prea opacă, așa că trebuie să dau o grămadă de straturi. Cel mai mult, în schimb, îmi place cum se vede rozul de pe flori, care iese foarte bine în evidență. Din cauza șanselor e destul de complicat să dai cu pensula și să iasă perfect drept, dar o să am grijă să iasă bine. Aproape am terminat partea din față, arată bine, o să termin restul elementelor, după care o să trec pe partea cealaltă. Ok, la fel ca și mai devreme, o să umplu toate elementele. Pe partea asta am mai pus și două personaje pe lângă pașaport și cana mare de cappuccino, deci ar trebui să meargă puțin mai repede. Culorile sunt gata, o să mă ocup de ultimele retușuri, după care voi trece la detalii. Pentru detaliile de pe frunze am folosit o pensulă mai mare și diferite nuanțe de verde. Deja începe să prindă formă. O să fac același lucru pentru fiecare element în parte, după care o să trecem la contur. Pentru frunze am folosit cam 3 nuanțe și asta a ajutat foarte mult să le scoată în evidență și să le dea puțin adâncime. Ok, am terminat cu pictatul, e timpul să trecem la outline. După 4 zile, în sfârșit am ajuns la contur. Am așteptat partea asta cel mai mult. O să încerc să fiu foarte atent să nu se vadă linia tremurată din cauza denivelărilor. Am folosit marcare acrilice și linere subțiri pentru că au fost destul de multe detalii mici, cum ar fi nervurile de la frunze. Când am început proiectul acesta, sincer nu știam ce o să iasă. Însă acum îmi place cum se vede. Culorile ies foarte bine în evidență cu negru peste și sunt tare curios cum o să se vadă la final. În ultima perioadă am desenat pe o grămadă de suprafețe și obiecte și, sincer să fiu, îmi este dor de o suprafață plată. Gata, am terminat, dar înainte de big reveal trebuie să mai fac un singur lucru, să dau câteva straturi de varnish care o să protejeze desenul de raze UV, zgârieturi, whatever. Cam asta a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut, nu ezitați să intrați pe pagina de Discord, să dați un like, un subscribe, iar până data viitoare ne vedem tot aici la The Bunny Network.